De la sport la independență financiară, aceeași disciplină, alt joc. În episodul de astăzi doresc să vă explic despre titlurile de stat, un instrument financiar la dispoziția tuturor. Titlurile de stat sunt într-o comparație precum încălzirea sau stretching-ul în finanțe. Ele nu sunt spectaculoase, nu te ajută să devii campion peste noapte, dar te ajută să eviți accidentările, respectiv pierderea banilor și te pregătesc, mai bine zis, îți pregătesc mintea și corpul din punct de vedere financiar pentru eforturile mai mari de pe piața bursieră. Practic, ce sunt titlurile de stat? Sunt o formă de împrumut al statului român cu o sumă de bani, iar în schimbul acestei sume de bani vei primi o dobândă anuală stabilită la început și garanția că dacă îți ții investiția până la scadență, vei primi integral banii plus dobânda neimpozitată. În termeni sportivi, este ca și cum ai împrumuta echipamentul tău unui club mai mare, iar în schimbul acestui împrumut, tu vei primi o taxă de utilizare al echipamentului și garanția că întotdeauna clubul mai mare va fi acolo să-ți returneze echipamentul. În România sunt două titluri de stat pe care le putem achiziționa, respectiv două programe. Primul se numește Tezaur, iar al doilea se numește Fidelis. Tezaur este varianta mai clasică și mai simplă, asemănătoare unei săli de cartier. Pentru achiziționarea titlurilor de stat Tezaur poți merge fizic la Poșta Română sau la orice trezorerie a statului, doar cu buletinul și vei putea achiziționa titlurile Tezaur. Acestea pot fi cumpărate și online, mai nou, de pe platforma ghișeul.ro atunci când sunt emisiuni active cu aceste titluri. Procesul este foarte simplu, nu necesită un cont la bursă sau cunoștințe tehnice avansate, motiv pentru care mulți oameni îl preferă, aceasta fiind varianta mai simplă și confortabilă psihologic, care îți oferă liniștea investiției. Dezavantajul la aceste titluri tezaur este foarte clar și trebuie reținut de la bun început. Dacă retragi banii înainte de scadență, vei pierde integral dobânda acumulată, indiferent cât timp a trecut. Vei primi înapoi doar suma investită inițial. Practic, este ca și cum ai renunța la antrenament imediat după încălzire. Nu te-ai accidentat, dar nici nu ai progresat. Un exemplu ar fi dacă tu cumperi titlul de stat de 3 ani de zile, iarăși tu peste un an jumate ai niște cheltuieli neprevăzute și ai nevoie de lichidități și ești nevoit să vinzi titlurile tezaur, vei primi suma ta investită înapoi fără nicio dobândă în plus. Aici este marele dezavantaj la titlurile tezaur și rugămintea mea e să fiți atenți la ele dacă doriți să le achiziționați. A doua variantă sunt titlurile de stat Fidelis, care oferă mai multă flexibilitate. Însă pentru a investi în Fidelis ai nevoie de un cont la broker autorizat sau poți apela la una dintre băncile partenere care oferă aceste titluri Fidelis, cum ar fi BT, BCR, BRD sau Alpha Bank. Aceste titluri sunt listate la bursă, ceea ce înseamnă că ele pot fi vândute înainte de scadență, dacă ai nevoie de lichiditate și nu îți vei pierde dobânda acumulată până în ziua vânzării. Într-adevăr, fiind listate la bursă, prețul lor poate varia
ușor în funcție de condițiile pieții. Mai exact câtă cerere și câtă ofertă pentru aceste titluri Fidelis există în momentul vânzării. Dar avantajul este că nu îți pierzi dobânda acumulată până în perioada în care vrei să le vinzi. Aceste titluri, dacă sunt ținute până la scadența lor reală, adică sunt ținute până la maturitate, tu îți vei lua în ambele variante 100% bani înapoi, plus dobânda la care tu ți-ai depus banii. Ce le face atractive este faptul că aceste dobânzi nu sunt impozitate. Pentru mulți investitori, titlurile de stat sunt o atracție, întrucât sunt cele mai sigure instrumente financiare pe care le putem avea la îndemână. Există de asemenea și dezavantaje. Dezavantajele acestor titluri, din punctul meu de vedere, este că dobânzile sunt adesea foarte apropiate de rata inflației, ceea ce înseamnă că sunt mai mult un instrument de conservare al banilor decât de creșteri spectaculoase a sumelor de bani investite. La tezaur, dacă banii sunt blocați și dacă vrei dobânda, randamentul este limitat. În sport, titlurile de stat sunt precum încălzirea, nu finala olimpică. O concluzie, titlurile de stat nu sunt un bilet la loterie, sunt mai degrabă o fundație solidă de care fiecare om are nevoie. Dacă ești un sportiv care își respectă corpul, nu sari peste încălzire, la fel dacă îți respecti munca și banii, titlurile de stat sunt o etapă firească înainte să treci la investiții mai riscante. Rețineți că nu sunt un expert financiar și pe acest canal nu ofer sub nicio formă sfaturi financiare sau rețete de îmbogățire rapidă, ci vă prezint strict în mod educativ ceea ce am învățat eu în drumul spre independență financiară pe care îl parcurgem cu toții. Până data viitoare, spuneți-mi, vă rog, în comentarii voi care titlu de stat l-ați alege, Tezaur sau Fidelis.